alături de bunica mea am participat împreună la un spectacol cu totul și cu totul emoționant. Pe 16 aprilie, la Teatrul Bulandra, maestrul Victor Rebenciuc a urcat pe scenă în piesa Tatăl, într-un eveniment dedicat special seniorilor din România. Fundația Regală Margareta, împreună cu Hochland, au reușit să transforme un spectacol într-un gest de sprijin și solidaritate. 300 de bilete, vândute mai puțin de 24 de ore, iar fondurile obținute vor sprijini proiecte dedicate seniorilor, precum proiectul Generații, unde Hochland susține 10 centre din Transilvania, în care vârstnicii și copiii din medii defavorizate se întâlnesc și fac diverse activități împreună. Astfel, Hochland România susține din 2019 proiectul Generații al Fundației Regale Margareta României, unde seniorii și copiii devin o familie. După spectacol, participanții s-au bucurat de o degustare de brânzeturi Hochland și o expoziție foto din centrele Generații, în prezența întregii distribuții, inclusiv maestrul Victor Rebenciuc, cu care bunica mea a avut onoarea să discute. Este un apel emoționant către fiecare dintre noi să prețuim legătura cu seniorii din viața noastră, să petrecem timp cu ei și să susținem inițiativele care aduc generațiile împreună. Împreună putem face o diferență. Petrece timp alături de vârstnicii din viața ta, ascultă-i și oferă-le sprijinul de care au nevoie.